Perfect. Parcă văd că vin la oamenii ăștia să testez o mașină și îmi cumpăr eu altă mașină. Nu. Tot Ford-ul e mai bun, mă, fraților. Tot Ford-ul e mai bun. Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod cu Mașina Potrivită. Eu sunt Dan, iar astăzi vreau să vă prezint o Mazda 6. Sunt la un dealer, Madison Operațional. Dealerul vinde o mașină luată la buyback și este vorba despre fix mașina asta din spatele meu. Este o Mazda 6 din 2016, 118.000 în anunț, 121.000 de kilometri în realitate. Și haideți să vă arăt primele detalii. Primele detalii. Mă, ce faci acolo? Mă, tu ce faci aici? Primele detalii. Asta este mașina. Mă, mie mi se pare că este o mașină frumoasă. Mașina asta, efectiv, nu ți-e rușine. Arată bine. Îmi place, cred că, cel mai mult din unghiul ăsta, să zic. Îmi plac farurile, îmi plac detaliile. Îmi place că este o mașină mare. Arată bine. În general, mașina asta e un pic cam murdară. E ok, este o mașină folosită. Și acum să vedem, să ajungem la detaliile care nu-mi plac așa de mult. Nu știu dacă se vede. Deci, mașina asta este revopsită pentru că zgârieturi. A fost vandalizată. Sper că se văd în... așa. Vedeți? Deci, toată partea asta, așa, a fost vandalizată. Ce însă... și e bine că dealerul mi-a pus la dispoziție poze, este ok. Ce însă nu-mi place este că aripa asta are foarte, foarte mult kit, este încărcată cu kit. Partea asta de aici n-a fost afectată deloc, dar toată partea de aici are kit. Deci, probabil, cel care a dat mașina la buyback, poate n-a știut, poate nu i-a zis, dar și partea asta de aici a fost afectată și mai avem tot felul de alte mici revopsiri, bară față și bară spate, cam astea este, dar nu este ceva grav. Haideți să vă arăt cum arată și port bagajul. Chestia asta se poate scoate. Acum sunt cu o singură mână. Cum o scot? Așa. Și vedem aici sudurile originale. Masticul ăsta este original și ăla de acolo. Deci mi se pare că aici nu s-a umblat. Deci partea asta n-a fost accidentată chiar așa de grav. Deci probabil a fost ceva minor, dar totuși există kit. Acum, momentul filmării este efectiv după ce am terminat de verificat toată mașina. Avem cauciucuri de iarnă, mai țin un pic, dar sunt uzate. Sunt DOT 2015. Avem discuri foarte bune pe spate. Nu știu dacă se vede. Așa. Și plăcuțele nu se văd, dar le-am văzut eu mai devreme. Și astea sunt medii. Acolo a intrat o muță pe jos. Ia uite-o. Te-am prins. Mă! Hei! Pleacă de acolo! Deci acolo, în golful ăsta, s-a urcat o muță. Cauciucurile astea pe față sunt cam tot la fel, sunt un pic mai uzate, dar avem discuri mult mai proaste. Discurile proaste le recunoști pentru că au un cant acolo sus și cantul este destul de pronunțat. Plăcuțele sunt însă bune. Deci eu am schimbat discurile abia la următorul schimb de plăcuțe. Acestea fiind spuse, în timpul drive testului am simțit o trepidație pe puntea față, trepidație care nu mi-a plăcut, trepidație care nu s-a simțit doar la frânare, ci în timpul mersului, deci presupun că trepidația este de la cauciucuri. Totodată trebuie investigată puntea față,
Pentru că mașina nu își ține banda foarte bine, adică nu-mi place revenirea și de obicei ai bilete de direcție care sunt îmbătrânite, ceva bucși, deci asta trebuie investigată și trebuie desfăcut și trebuie văzut atunci. Totodată există un zgomot, ia uite muța. Mă, ce faci acolo? Totodată există un zgomot pe partea stânga față. Hei! Băi, nu-ți grea mașina, mă. Mă! Alo! Alo! Hai încoa! Auleu! Așa, scuze de distragere. Dacă vă plac pisicile, o să vă bucurați. Așa, zgomot pe partea stânga față. Poate să fie bilete bilete antiruliu, poate să fie o bucșă. Mie mi s-a părut că sună zgomot de flanșă de amortizor. Dar cu zgomotele astea... E greu să zici, da frate, este de la nu știu ce. Da, e greu de depistat, de obicei trebuie să desfaci și să vezi exact ce este îmbătrânit sau nu. Pe dedesubt. Mașina asta arată bine. Există diferite șuruburi ruginite, dar nu este ceva grav nicăieri. Longeroanele spate arată bine. Așa, ăla. Și ăsta, trebuie să dăm zoom out, ai arată zoom out. Deci, fără probleme, fără suduri, fără îndoituri, fără nimic. Și eu m-am băgat mai devreme și pe dedesubt în față. A, ia uite muța din nou. Bă, muța asta e, mă distrage. Ok, asta este motorul de 2,2 litri, aoleu ce prostie am spus. Iertați-mă. 2,2 litri, 175 de cai, Sky Active. Este un motor pe care unii îl iubesc, iar alții îl urăsc. Eu sunt destul de rezervat, sunt așa undeva in between. Avem o revizie la 118.000, adică în acum vreo 3.000 de kilometri. Așa, și ăsta este un motor, eu zic un motor cu probleme. Avem probleme pe lanțul de la pompa de ulei, ăștia care ați pățit-o știți despre ce vorbesc, și mai avem probleme cu pompa de injecție care bagă șpan în injectoare. De ce uite-l? Ce faci aici? Mă, uite și pe asta mică. Ia uite-l. Asta e. Revenind. Avem probleme pe pompa de ulei, asta am zis. Pompa de injecție care bagă șpan în injectoare și atunci injectoarele au valori diferite și, în fine, reparația este costisitoare. M-am conectat cu testerul mai devreme pe acest motor și mie nu îmi plac neapărat valorile de pe pompa de injecție. Cerutul și primitul... Acolo există o variație oarecum nenaturală, nu-mi place, nu este ceva foarte grav, dar nu-mi place chestia asta. Și totodată valorile de corecție pe injectoare sunt prea mari. În rest, mi se pare un motor super ok, uleiul este schimbat, nu există scurgeri, suduri, chestii nasoale, deci din punctul ăsta de vedere este ok. Ce fac eu cu testerul este să verific cantitățile de corecție pe injectoare, dar în mod normal un test de ăsta de injectoare se face cu un dispozitiv special unde trebuie este o pompă practic care se montează pe injectoare și atunci poți să vezi exact cantitatea de combustibil pe tur și pe retur și atunci poți să zici, da frate, un injector este mai uzat față de cealalt sau bagă prea mult sau corectează prea mult. Acum ce fac eu este mai bine decât deloc, dar un test adevărat este celălalt. Asta doar așa ca să știți în general. Bun, să trecem mai departe. Interiorul. La Mazda cusăturile arată super, super bine. Da, e chiar impecabilă pielea asta. Mi se pare însă dubioasă combinația asta de culoare. Maro ăla cu negru ăla. Frate, nu merge. Nu merge, nu știu. Nu merge. Așa. Și acum trecem la locurile din față. Așa, la prima vedere, pare un loc super mișto în care să stai și așa este, într-adevăr. Mazda are scaune foarte faine,
opțiuni foarte bune și încă nu v-am zis prețul. Dar ok, astea merg, dar fac zgomot. Aici este un spațiu de stocare, nu știu ce să stochezi. Bănuți. Avem niște opțiuni. Mă enervează maro ăsta, jur, deci este foarte enervant. Îl văd și aici pe bord. Este tot un maro. Primul lucru foarte enervant la mașina asta este că volanul nu se ține bine în mână pentru că este revopsit. Vedeți? Este revopsit urât. Și a fost uzat urât înainte. Nu știu ce s-a întâmplat cu el. Deținut în mână, se ține foarte bine în mână. Volanul ăsta de Mazda este super mișto pentru că are o scobitură foarte puternică în spatele volanului. Deci chiar dacă bucata asta este destul de groasă, cum nu-mi place mie, în spate volanul este foarte teșit și ai loc unde să ții degetele. Deci ții foarte bine în mână acest volan. Îmi place accentul ăsta de aici, nu știu de ce. În rest avem scaune încălzite, senzor de parcare, ce mai avem, cameră marș arier. Să vezi cerul, acum este, portbagajul este ridicat. Nu știu, nici schimbătorul nu-mi place, pare uzat așa pare și nu se simte bine la mână. Mai sunt tot felul de pete pe aici, care mă enervează și ele. Și cumva, nu știu, nu mă simt bine, sincer. Eu așa, subiectiv vorbind, nu-mi place chestia asta. Bucata asta de aici este foarte zgâriată. Astea sunt chestii mici, știi, când cumperi o mașină, dar practic te poți crampona în ele. Și parcă nu merge super, super bine. Mai devreme când am încercat chestia asta prima dată, aici apare ceva rupt. Astea sunt tari, tari, tari și de aici doar ceva moale, iară tare. Nu știu, ceva s-a rupt acolo și uneori agață în zona asta și e enervant, adică... Da. În rest, interiorul este ok. Mașina are și un mic istoric, are pilot automat adaptiv care merge și ce mai are? Cam atât. Hai să vedem cum merge. Se aud mici zgomote. Mașina asta pare că a stat mult în ultima perioadă. Așa mi se pare. Ok, avem pe articulație stânga față. Când se aud zgomote de astea, zgomotele pot fi aproape de la orice. Poate să fie o bucșă, poate să fie o bieletă antiruliu care este ieftină, dar care face zgomot aiurea. Asta sună flanșă de amortizor. Deci prima impresie, mașina clar nu trage de 175 de cai, adică nu simt niciun... Ba, se mișcă. Sunt în treapta a treia, 2000 de rotații pe minut, o calc. Vibrează puțin volanul. Nu-mi place deloc cum își revine. Deci aici trebuie investigată toată partea de direcție. Poate să fie bielete de direcție, de obicei astea sunt. Poate să fie cauciucurile, sunt cauciucuri de iarnă acum, dar cu toate astea. Nu merge foarte prost, dar ceva nu mă încântă. Nu că nu mă încântă, ca specialist nu mă încântă, nu că nu-mi place așa mie subiectiv. Merge pilot automat, 45, la ora 46, se ține după ăla, 47. Am niște mici ezitări. Treapta a treia este foarte elastică, adică
frânați, frânează bine. Este o mașină normală, decentă, aș zice. Nu este wow, nu mă impresionează. Și mi-aș dori să meargă puțin mai bine. Nu mi-au plăcut așa de mult valorile pe injectoare. Există o deviație atunci când testezi injectoarele și este normal să fie așa. De obicei sunt 1 cu 4 și 2 cu 3 și unul are o valoare cu plus un pic și unul cu minus un pic. Și de obicei valorile trebuie să fie similare. Astea este ceva normal. Aici mi se pare că au oscilat destul de mult valorile. Deci asta nu mi-a plăcut. Și în al doilea rând, da, trebuie testată și noi testăm pompa de injecție la dieseluri. Valoarea cerută versus valoarea primită. Mamă, ce accelerat Audi Q7 ăsta. Merg cu mașina și apoi mă mai conectez o dată cu testerul să văd exact ce este cu ea. Zic, haide să ne întoarcem cu mașina să continuăm testarea. Dragilor, asta a fost mașina de astăzi, o Mazda 6-2016, 121.000 de kilometri. Sunt chestii care nu-mi plac la ea, trebuie băgați ceva bănuți, dar haide să vedem cât costă. Pentru asta trebuie să-mi scot telefonul, că am uitat cât costă. Asta e mașina, 13.851 de euro, 175 de cai, a 7-2016 și este cu TVA deductibil, adică TVA inclus. Proveniență România, un singur proprietar, model Revolution Top. Are nevoie de discuri față, are nevoie de cauciucuri, are nevoie de bilete de direcție, are nevoie de o flanșă de amortizor sau bilete antiruliu și are nevoie de un test de injectoare neapărat. Eu nu aș lua mașina asta fără un test la un atelier care se ocupă de testări de injectoare. Asta este ce aș face eu dacă aș cumpăra-o pentru mine. În rest, avem niște zgârieturi care au fost, se datorează unei vandalizări. Doamne, ce propoziție, ce construcție am! Deci a fost zgâriată și a fost revopsită și mai are și o revopsire pe aripa stânga-spate mai, cu mai mult kit, de care vânzătorii nu ne-au zis pentru că probabil nu știu nici ei. În rest, mi se pare super decent. Mașina a costat, am găsit aici niște acte, a costat 28.400 de euro nouă, acum este 13.800. După 4 ani și 120.000 de kilometri, mașina a ajuns la jumătate de preț, să zicem. Ce părere aveți voi? Merită luată sau nu merită luată? Eu n-aș lua-o. N-aș lua-o că nu-mi place volanul. Pentru mine, după cum știți, este ceva foarte important și ce nu mai îmi place, nu-mi place maroul ăsta din interior, jur, nu știu, mă, așa, dar astea sunt chestii așa oarecum chițibușel de ale mele. Cred că merită să-ți cumperi o Mazda de asta automată, este cu vreo 1500, poate chiar 2000 de euro mai scumpă, dar merită mai mult. Cam astea sunt datele deocamdată, datele pe care pot să vi le spun. Per total nu este o mașină proastă, dar pe mine mă interesează acum părerea voastră din comentarii. Ați lua-o? N-ați lua-o? Aveți una de asta? Ați avut probleme sau n-ați avut probleme? Totodată nu uitați despre studiul nostru cu privire la fiabilitatea motoarelor. O să fac un episod separat fix pe motorul ăsta de 2.2 diesel de la Mazda. O să-l comparăm cu 2.2 diesel de la Honda, de la Mercedes, să vedem care e mai bun și care sunt problemele. Și o să fie un episod dedicat. Promisiunea mea este că până în iarnă o să termin toate episoadele cu motoare și atunci o să încep să le difuzez, dar durează. Dacă aveți o Mazda de asta, dacă știți de probleme, scrieți, vă rog, mai jos găsiți toate linkurile respective. Dacă sunteți de acord cu mine sau nu sunteți de acord cu mine, vă rog să-mi scrieți în secțiunea de comentarii și vă rog să argumentați, nu știu, rațional și cinstit. Bine, dragilor, mulțumesc că urmăriți Mașina Potrivită. Sper că sunteți bine. Stay safe, nu luați COVID și până data viitoare, v-am salutat. Pa, pa! Așa, acum sunt în altă Mazda. Asta este o Mazda, după cum vedeți, alt cumva.
Deci dealerul mi-a pus, a fost foarte de treabă și mi-a pus la dispoziție, i-am zis, bă, uite, are asta, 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 și a zis, mă, dacă vrei, mergi cu una la fel. Sau ce pot să văd la asta, nu știu dacă se observă, volanul arată mult mai bine, mașina are 160.000 de kilometri, la asta se aude un pic volanta. Vedeți zona asta de aici? Tare, da? Așa. Deci asta se simte altcumva. Deci nu e nevoie să merg mai mult, dar merg mai mult așa, că, ca să filmez. Dar deja mi-am dat seama. E, asta e, clar merge mai bine. În primul rând, în asta nu troncă nimic. Scaunul nu face urât. Bucata aia nu e asta de aici, merge ok. Volanul arată foarte bine. Asta are parbrizul spart. Auleo, da! Doamna, dar asta are frâne proaste, rău de tot. Dar în mașina asta, frate, e altceva. Ok, asta se simte de 175 de cai. Aia la altă nu se simțea. După cum se aude motorul, după cum a accelerat prima dată, după cum și-a menținut turația, asta nu are problemele respective pe partea de injecție. Vedeți voi, episodul ăsta s-ar putea să iasă mai lung. Și e ok, asta este. Iese, un episod iese cât iese. Un om care toată viața lui a testat mașini poate să-și dea seama repede de o problemă la o mașină. Știi? Adică poți să te duci și să... Eu cu asta mă ocup, frate. Eu asta fac toată ziua. Normal că îmi dau seama. Normal că oamenii ăștia mi-au pus mașina asta la dispoziție să văd eu, să mă asigur. Dar eu am condus multe Mazda de astea și oricum le știu. Deci mașina asta, dacă eu ar trebui să aleg între mașina aia cu 120.000 de kilometri și mașina asta cu 160, clar aș alege pe asta. Și n-aș merge prea tare, că mi-ar fi frică de frâne. Apăs pedala și abia la finalul cursei prinde. Și acum frânarea de urgență. A intrat ABS-ul și după cum puteți vedea, aceeași culoare dubioasă. Asta mă enervează. Dar are scaunele bune, frate, bune. Foi, pe... E altceva, nu? Cu Mazda asta îmi pierd permisul. Doamne ferește, nu acum. Pentru că o returnez, mă dau jos din ea. Este total altceva. Asta nici măcar nu este nevoie să o să testez cu testerul, pentru că valorile pe injectoare știu sigur că vor fi foarte, foarte corecte. Parcă văd că vin la oamenii ăștia să testez o mașină și îmi cumpăr eu altă mașină. Nu. Tot Ford-ul e mai bun, mă, fraților. Tot Ford-ul e mai bun. Deci, asta este mașina pe care tocmai am condus-o. Așa, asta cu parbrizul ăsta. Asta are alte roți mai mari, nu știu ce. Teoretic accelerează mai prost roțile mai mari și aia e aia de acolo. Mie mi se pare că diferența între cele două mașini, asta și aia, este efectiv de la cer la pământ. Chiar dacă asta are 160.000 de kilometri și te gândești, vai, 160, aia are 120, să vezi ce bună e. Nu, greșit. Asta este în stare mult mai bună. Și pe aia nu... Na, nu mi-a plăcut, dar nu că nu mi-a plăcut mie subiectiv, că sunt eu cunoscător sau... Băi, am testat, dacă toată ziua conduc de-astea, normal că le știu și ați văzut cum am condus, asta este chiar fun to drive. Bine,
Dragilor, mersi că ați urmărit episodul ăsta. Dați un subscribe dacă vă place conținutul Mașina Potrivită. Da, și până data viitoare, v-am salutat încă o dată. Pa, pa!